Lecția 1 așadar cuprinde utilizarea de bază a programului, fără a intra în prea multe detalii, proiectarea automată, pe baza căreia programul generează mai multe proiecte, amplasarea obiectelor și a corpurilor din catalog, schimbarea culorilor și a texturilor corpurilor sau a materialelor de construcție și selectarea articolelor compatibile. Așadar, începem prin a vedea proiectarea automată, una dintre opțiunile programului. În aceste două rubrici pe care le vedeți, vom stabili dimensiunea încăperii pe care urmează să o proiectăm, cu precizarea că dimensiunea este dată în milimetri. Așadar, dacă vrem să specificăm 3,80 m, vom scrie 3800. Ulterior, optăm pentru varianta proiectare automată, iar aici se deschide un mediu de lucru, unde în partea stângă a ecranului avem fereastra de unde implementăm ce anume vrem să avem în încăperea respectivă, iar în partea din dreapta a ecranului avem încăperea în 3D. Așadar, vom începe prin a amplasa, spre exemplu, o fereastră în încăperea respectivă. Întotdeauna când vedeți aici semnul plus, e vorba de o categorie pe care o deschideți și vă alegeți modelul dorit. Și în cadrul catalogelor veți vedea aceeași opțiune, semnul plus peste tot pentru fiecare catalog în parte. Așadar, selectez un model de fereastră, mă aflu pe peretele 1 și ulterior voi stabili cu exactitate din stânga sau din dreapta distanța la care vreau să fie fixat acest element. Din nou, distanță dată în milimetri, așadar 1500, 1,5 m de la stânga, și ori cu Enter, ori selectând săgeata verde, se va fixa în acel spațiu, în acel punct, elementul fereastră. Dacă doriți să vă raportați pe alt perete, selectați de la articol Set perete, peretele dorit, vi-l marchează cu albastru în proiectul din dreapta și ulterior să zicem că vreți să adăugați o ușă de interior. Selectați modelul la care vreți să vă raportați, categoria și din stânga sau din dreapta veți stabili din nou distanța la care să fie fixat acest element. Cu Enter de pe tastatură sau selectând săgeata verde, elementul se va fixa în punctul precizat. Mă întorc pe peretele 1. Și, având în vedere că vreau să stabilesc racordurile hidraulice și electrice pe care să le aibă încăperea respectivă, mă voi raporta la opțiunea Instalații și aici, din nou, la categoria dorită, selectând semnul plus. Țevi hidraulice pentru perete. Selectez opțiunea Racord apă-țevi pentru că pe acel perete vreau să am un corp destinat chiuvetei. Deci să aibă în vedere să-mi dea acel corp. Așadar, din stânga voi stabili din nou la ce distanță să fixeze racordul și cu Enter sau selectând săgeata verde, se va fixa racordul în acea zonă. Rămân pe peretele 1 și de la prima opțiune electrice pentru perete deschid semnul plus și mi-aleg ultima opțiune, care este destinată frigiderului. Așadar, acest racord îl voi amplasa din stânga, să zicem, la 100 mm, adică 10 cm, și cu Enter sau selectând săgeata verde, se va fixa pe perete. Mă îndrept acum să aleg un alt perete, peretele al doilea, unde voi preciza acum plita împreună cu cuptorul sau plită separat și cuptor separat, în funcție de cum își dorește fiecare. Eu acum voi opta pentru varianta separat să le amplasez. Așadar, am selectat plita, iar din stânga la 1,5 m voi stabili să-mi fixez acest racord. Cu Enter sau selectând săgeata verde, se va fixa racordul. În continuare, selectez racordul destinat cuptorului incorporabil. Îi dau distanța din dreapta la cât vreau să mi-l fixeze și apoi cu Enter sau selectând săgeata verde, îl fixează. Dacă aveți cursorul îndreptat în încăperea unde vreți să proiectați, cu ajutorul rotiței de pe cursor vă puteți îndepărta sau vă puteți apropia de o anumită zonă, iar apăsând click stânga cu cursorul și mișcând, puteți să priviți din alt unghi. După ce ați selectat așadar toate aceste opțiuni și ați marcat ce anume vreți să aveți în proiect, de la detalii bucătărie, înainte să-i dați pe proiectare, să vă genereze mai multe proiecte, puteți să vă raportați la fereastra preferințe, de unde să schimbați anumite detalii. Adică, în cazul în care aveți, spre exemplu, clienți care nu își doresc mașină de spălat vase în proiect,
de la această rubrică puteți să-i dați opțiunea fără mașină de spălat vase. Sau, dacă cineva își dorește hota să nu fie incorporabilă, dar să fie metalică, selectați categoria și de la a doua rubrică îi schimbați și modelul, selectând fiecare în parte, veți vedea în imaginea din dreapta modelul. Mă întorc la bucătărie și selectez butonul proiectare, astfel încât să genereze proiectele în conformitate cu ce anume i-am dat să ia în considerare. Aceasta este prima variantă, primul proiect. Îndreptând cursorul în proiectul din dreapta, cu click stâng apăsat continuu mișcând cursorul, vedem din unghiul dorit. Cu ajutorul rotiței de pe cursor ne apropiem, ne îndepărtăm de o anumită zonă. Dacă vreți să consultați restul proiectelor, în partea din stânga jos, din cadrul acelei rubrici, selectați fiecare proiect în parte, iar ulterior, ajungând la varianta dorită, puteți să faceți aplicația proiectului respectiv de la acest buton. Acum, practic, am ieșit din mediul de lucru pentru proiectare automată și ne-am întors în mediul de lucru principal al programului. Și aici, ca și în proiectarea automată, putem cu ajutorul cursorului să vedem din unghiul dorit, să ne apropiem, să ne îndepărtăm, sau ne putem raporta la această fereastră pe care o selectăm de aici. Deci înainte era închisă. O selectăm de la aceste două săgeți, se deschide fereastra și de la aceste indicatoare pe care le vedeți, vă puteți lua unghiul din care vreți să priviți și să vă apropiați sau să vă îndepărtați. Deci aceasta este o altă variantă pentru a vă lua unghiul din care vreți să priviți proiectul. Ulterior, dacă vreți, puteți să închideți tot de aici fereastra respectivă. În acest mediu principal de lucru al programului avem o fereastră importantă care se numește proiectare, din cadrul căreia avem mai multe opțiuni. De fiecare dată când lăsați cursorul pe fiecare buton, vă prezintă comanda care acesta o îndeplinește. De aici, spre exemplu, puteți ascunde fațada, ușile, sertarele, astfel încât să priviți interiorul. Vă puteți apropia sau îndepărta de o anumită zonă să percepeți mai bine anumite detalii. Puteți să faceți deschiderea treptată a ușii sau a sertarului dorit de la penultimul buton din bara de instrumente principală de sus, și anume acesta. Lăsând cursorul pe ușa pe care vreți să o deschidă, îi dați ulterior deschidere treptată de la triunghi și apoi închidere. Sau puteți să lăsați deschis să se vadă în randare și mecanismul. La fel, puteți să indicați un sertar pe care vreți să-l deschideți treptat sau puteți opta pentru o animație continuă, deschizându-se și închizându-se permanent până când îl opriți de aici. Această fereastră proiectare se termină aici cu un buton, cu o opțiune care se numește recunoaștere. În primul rând, butoanele care le vedeți pe culoare portocalie sunt activate. Celelalte care sunt pe gri sunt dezactivate. Acest buton de recunoaștere care acum este activat ne permite că atunci când lăsăm cursorul pe un anumit corp sau pe un anumit material, să ni-l identifice în fereastra pe care o avem deschisă. Vom vedea imediat ferestrele la care ne putem raporta, sunt acestea în partea stângă, dar acum vreau să vă explic mai multe despre acest buton. Dacă acest buton îl aveți activat așadar, doar lăsați cursorul pe corpul căruia vreți să-i vedeți detaliile, iar dacă acest buton îl aveți dezactivat, atunci va trebui să selectați cu click stânga corpul căruia vreți să-i vedeți detaliile în fereastra pe care o aveți deschisă, în cazul de față, fereastra corpul. Eu, de obicei, îl am activat. În continuare vom vedea de la opțiunea articole compatibile, opțiune care se află în partea stângă a ecranului, o voi selecta acum să văd cum pot să modific anumite corpuri pe care el mi le-a generat în proiectarea automată și asupra cărora vreau să intervin. Așadar, las cursorul pe unul dintre corpurile din proiect, urmând să se încarce în lista articolelor compatibile acest corp, dar, după cum vedeți, cu alte opțiuni, deci alte modele. Selectând modelul dorit, urmează să se modifice și în proiect.
și la fel pot să intervin pentru un corp inferior. Las cursorul pe un corp inferior, mi-l identifică în lista articole compatibile și doar selectez modelul dorit, urmând să fie modificat în proiect. Pe același principiu funcționează schimbarea chiuvetei, las cursorul pe acest element, se încarcă lista cu chiuvete pe categorii, granit, sanitec, selectez un alt model, se modifică în proiect. Dacă vreți să interveniți doar pe robinet, lăsați cursorul pe acest element și tot așa, pe același principiu, funcționând opțiunea, se selectează modelul dorit și se aplică în proiect. Se modifică, practic. Pe același principiu funcționează schimbarea hotei, a plitei, unde există o varietate în ceea ce privește plita, deci pe inducție sau pe gaz. Selectând modelul dorit, ulterior tot așa se modifică. În ceea ce privește cuptorul simplu, în ultimele categorii aici avem și cele destinate pentru vinuri. În cazul cuptorului cu microunde la fel, îl indicăm cu cursorul, se încarcă biblioteca și ne alegem modelul dorit, ulterior implementându-se. Haideți acum să trecem la fereastra materiale. Fereastra materiale este destinată texturilor, culorilor, de fapt este biblioteca cu toate materialele pe care le putem schimba în proiect. Spre exemplu, las cursorul acum pe blatul de lucru. Se încarcă, după cum vedeți în această listă, și anume materiale, blaturi de lucru. În a doua rubrică ne este specificat modelul care este acum implementat în proiect și ulterior, selectând un alt model, se va prelua în proiect. Pe același principiu funcționează schimbarea culorii pentru plintă. Las cursorul pe acest element, se încarcă categoria plintă, îmi specifică în a doua rubrică materialul inox care este acum implementat și ulterior pot să mă raportez la o altă culoare selectând-o. Ulterior, dacă vreau să intervin la schimbarea culorii pentru faianță, din nou voi indica faianța cu cursorul, se încarcă biblioteca destinată faianței, care face parte din categoria materiale construcție, selectez un alt model, iar în cazul podelei, las cursorul pe gresie și se încarcă așadar lista destinată podelei. La început aveți modele de texturi în ceea ce privește mochete, fiecare având paleta sa de culori în pătratul mic pe care îl vedeți, iar ulterior lista continuă cu modele de gresii sau chiar modele de parchet sau podea, în cazul în care vreți să vă raportați și la alte cataloage ale programului, precum birouri, camere de copii, sufragerii și așa mai departe. Dacă vreți să interveniți asupra culorii sau chiar a texturii peretelui, lăsăm cursorul pe unul dintre pereți și ulterior se încarcă biblioteca destinată acestui element. În pătratul mare ne este prezentată textura peretelui, iar în pătratul mic, paleta de culori pe care o selectăm cu click stânga și apoi ne alegem culoarea dorită, urmând să se implementeze automat textura respectivei palete de culori pe care am accesat-o. Lista continuă cu mai multe modele destinate tapetului, iar în cazul în care vreți să interveniți asupra fronturilor, lăsați cursorul pe unul dintre fronturi și ulterior vă conduce la categoria uși. Din nou, în a doua rubrică vă specifică codul care este acum implementat în ceea ce privește culoarea ușilor, iar aici aveți la dispoziție biblioteca cu fronturi. Pentru a fi mai accesibilă din punct de vedere a rapidității această bibliotecă, puteți să înregistrați, adică să tastați în ultima rubrică codul frontului căutat și cu un Enter îl va filtra. Întotdeauna când vedeți un model de front cu căsuța aceea în partea stângă sus prezentă, înseamnă că acel model este implementat în proiect acum. Celălalt pe care l-ați căutat vă este redat în continuare, iar dacă lăsați cursorul pe acel model, în partea de jos, pe fondul gri, vă este, și anume aici, când lăsați cursorul pe model, vă este precizat codul acestuia, de la ce firmă provine și culoarea. Așadar, după ce l-a găsit, îl selectați și se implementează în proiect.
Dacă vreți să faceți un joc de culori în ceea ce privește gruparea unor corpuri pe categorii, corpuri suspendate, inferioare și înalte, de la categoria butoanelor de sus, de la bara asta de instrumente principală, al treilea buton din partea dreaptă are o săgeată. Așadar, selectați săgeata și aici aveți cele 3 opțiuni. Gruparea corpurilor inferioare, înalte și suspendate. Așadar, selectați categoria, ele sunt marcate cu albastru, iar ulterior vă alegeți un alt model din lista de fronturi. Ca să le deblocați, cu butonul Escape de pe tastatură, ele se vor debloca. Deci după ce le-ați grupat, ca să le degrupați. O altă variantă de a găsi frontul dorit, în afară de a-l preciza în funcție de cod în ultima rubrică, puteți să specificați, de exemplu, și în funcție de culoare, cu litere majuscule în limba engleză și cu un Enter să vă filtreze lista nuanțelor culorii solicitate. Iar o altă variantă este să vă raportați la această lupă. Deci o selectați și în funcție de mai multe criterii pe care le bifați, îi dați ulterior căutare și lista, biblioteca cu fronturi, se va încărca în funcție de ce ați bifat în această listă. Așadar, puteți să faceți o căutare amănunțită din punct de vedere a furnizorului. După cum vedeți, avem de la Eger, Kronospan, Castamonu, AGT, Netfront. În curând vom avea și de la Global Design. Din punct de vedere a materialului, PAL, MDF, masiv, semimasiv, mat, lucios, în funcție de culoare, în funcție de fibră, puteți să-i dați cu fibre, fără fibre, pe verticală, orizontală și în funcție de ce bifați, îi dați căutare și se încarcă lista respectivă. Sau, dacă vreți doar frezate, puteți bifa doar opțiunea pentru frezate și îi dați căutare și atunci se va încărca lista fronturilor cu frezări. După cum observați, fiecare model de frezare are paleta sa de culori în pătratul pe care îl observați. În ceea ce privește vederea în grafică, avem o opțiune de la acest buton, deci proiectare grafică. Dacă îl selectăm, putem să vedem proiectul și să și lucrăm în grafică. Voi selecta acum opțiunea corpuri. Este o altă listă pe care o vedem în partea din stânga, de unde putem accesa catalogul dorit și de unde putem vedea caracteristicile fiecărui corp în parte în momentul în care îl indicăm cu cursorul. Așadar, dacă las cursorul pe acest corp, îi văd coordonatele, alinierea la care a fost amplasat, dimensiunile, care pot fi schimbate aici, în aceste rubrici, sau de unde le putem schimba în baza de date permanent în ceea ce privește adâncimea și înălțimea corpurilor, separat pentru fiecare categorie în parte. Categoria corpurilor înalte, suspendate și inferioare. De la acest buton care ne permite să vedem în grafică, putem selecta săgeata din partea dreaptă pe care o are și să optăm pentru mai multe variante, și anume afișare de scriere, unde vă sunt specificate dimensiunile corpurilor, sau o altă opțiune este afișare de scriere, dimensiuni uși și sertare. Puteți debloca grafica dacă vreți să vedeți în imagine colorată. Sau puteți să vă raportați la prima opțiune a acestui buton, afișare dimensiuni, opțiune care vă va da posibilitatea să vedeți detalii în ceea ce privește corpurile amplasate pe un anumit perete. Așadar, putem să vedem un perete individual, activez butonul de recunoaștere pentru a lăsa așadar cursorul pe peretele pe care vreau să îl văd frontal, las cursorul pe el și ulterior de la acest buton vedere frontală mi-l redă individual. Pentru că am selectat prima opțiune de aici, afișare dimensiuni, îmi va fi redat pe acest perete pe care am ales să-l văd frontal, coordonate în ceea ce privește înălțimea și lățimea corpurilor amplasate pe acest perete și distanța dintre ele și așa mai departe. În cazul în care vreți să interveniți asupra dimensiunii faianței, cu click dreapta pe faianță, de la opțiune Editare faianță,
puteți să vă raportați la acest indicator roșu, să-l selectați și ulterior să mișcați cursorul astfel încât să vedeți până unde vreți să amplasați faianța. Avem acel indicator verde care ne precizează unde se termină corpul suspendat și de altfel unde începe corpul acesta înalt. Așadar îl selectăm și apoi cu un Enter se va fixa așadar faianța în acea zonă. La fel, pe același principiu, funcționează schimbarea dimensiunii faianței în înălțime, cu click dreapta pe faianță de la editare faianță. Ne vom selecta acest indicator roșu și ulterior mișcăm cursorul pentru a stabili punctul în care vrem să fixăm faianța, și anume acesta de sus, punctul verde din partea de sus a corpurilor suspendate, îl selectez și apoi cu un Enter fixez în acea zonă faianța. Revin să văd proiectul în întregime de la acest buton, perspectivă, și ulterior, dacă vrem să vedem mai multe detalii în ceea ce privește specificațiile tehnice ale unui corp, cu click dreapta pe corpul dorit, de la opțiunea Specificații tehnice, se va deschide o fereastră de unde putem percepe corpul în 3D, apăsând click stânga continuu și mișcând cursorul, ne stabilim unghiul din care vrem să privim corpul și apăsând click dreapta continuu și mișcând cursorul, stabilim la ce distanță vrem să-l percepem, să ne apropiem sau să ne îndepărtăm de acesta. Ulterior, de la bara de sus, pe care o selectăm continuu apăsând click stânga și mișcăm cursorul, vedem pașii pe care îi urmează în ceea ce privește expandarea corpului. Ulterior, imaginea se poate printa de la acest buton, imaginea schiței, dar și lista pe care o percepem în partea dreaptă a elementelor componente ale corpului selectat. Dacă doriți ca respectivul corp să aibă o transparență, la rubrica transparență puteți înregistra, spre exemplu, valoarea 100 și ulterior să îl printați. O altă etapă în această opțiune a specificațiilor tehnice este cutia, adică să percepem corpul din punct de vedere al cutiei, ceea ce înseamnă că ne va fi precizată modalitatea de aplicare a laturilor pentru cutie, care în momentul de față sunt pe exterior. Aduc la cunoștință faptul că sunt 5 modalități de aplicare a laturilor, separat pentru corpurile inferioare, separat pentru cele suspendate, astfel încât ulterior să perceapă cântuirea în funcție de acest detaliu. Vom vedea în următoarele lecții și aceste referințe. În această etapă a cutiei vedem înălțimea, lățimea corpului și înălțimea la care au fost amplasate rafturile sau raftul în cazul de față și din nou avem acces la lista elementelor componente din partea dreaptă. Dacă ne raportăm la acest buton, reglări în primare, putem să printăm atât schița cât și lista elementelor componente ale cutiei. O altă etapă este vederea frontală a corpului selectat, unde percepem uși sau sertare, dacă avem un corp cu sertare, mânerele și balamalele acestui corp. Din nou putem printa de la același buton atât schița cât și lista. Pentru a salva acest proiect, ne raportăm la butonul al treilea din partea stângă și îl vom salva cu denumirea dorită. Automat se face salvarea în fișierul Jobs. Atenție! Proiectele nu se salvează pe acel stick pe care îl aveți, el este doar pentru a accesa programul în computerul dorit, unde ați făcut instalarea. Ele sunt salvate practic în computerul unde lucrați. După ce ați făcut salvarea, de la butonul principal din partea stângă sus, acesta rotund, alegeți opțiunea Închidere proiect activ și ulterior se deschide aceeași fereastră de unde accesați opțiunea dorită, cu care vreți să continuați. Deci, înainte am văzut proiectarea automată, acum vom vedea opțiunea cameră nouă. Bineînțeles, din nou, în aceste rubrici vom stabili dimensiunea încăperii pe care vrem să o proiectăm și ulterior optăm așadar pentru cameră nouă. Putem amplasa corpurile din catalogul dorit atât în 3D cât și în plan. Deci, dacă selectez 2D-ul, vedem încăperea sub această formă.
Cu ajutorul rotiței de pe cursor ne putem apropia sau îndepărta, iar ulterior ne vom raporta la opțiunea corpuri și vom selecta catalogul la care vrem să apelăm. Înainte însă de a amplasa corpurile destinate acestui proiect, voi selecta prima opțiune care se numește uz comun și apoi voi selecta materiale construcție. Pentru a amplasa prima dată aceste detalii, deci în ceea ce privește uși de interior sau ferestre, bineînțeles aici sunt mai multe opțiuni, nișe, goluri, pereți, coloană. Repet, proiectarea se poate face atât în plan cât și în 3D, așadar voi începe cu proiectarea acestora în plan și ulterior voi continua în 3D. Iar apoi dumneavoastră veți constata cum vă este mai ușor pentru a face amplasarea corpurilor. Selectez așadar opțiunea uși interioare, mă raportez din nou la categoria dorită selectând semnul plus, îmi aleg modelul, iar ulterior, de la butonul selecție, practic am selectat elementul, observați în dreptul săgeții cursorului un pătrățel, ceea ce înseamnă că a fost selectat deja elementul, și anume ușa respectivă, și urmează să o amplasăm în punctul dorit, adică pe un perete. Mă îndrept cu cursorul de peretele unde vreau să amplasez ușa, iar în interiorul liniilor întrerupte care s-au creat, fac un click stânga. Îmi apare ușa, iar dacă mișc cursorul, se mișcă și acest element, ceea ce înseamnă că elementul încă nu a fost fixat. În această etapă în care nu s-a fixat încă elementul pe perete, pot să mă îndrept în fereastra corpuri și să stabilez din partea stângă sau din partea dreaptă cu exactitate la ce distanță vreau să-mi fixeze acest element pe perete. Așadar, să zicem din dreapta la 1,20 m în milimetri 1200. Tot în această etapă, în care nu s-a fixat încă ușa, pot să stabilesc tipul de deschidere pe care aceasta vreau să o aibă. Deci stânga exterior, dreapta exterior sau pe interior, stânga sau dreapta. Și ulterior, după ce am stabilit și acest detaliu, cu Enter de pe tastatură sau OK din fereastra corpuri, se va fixa respectiva ușă în punctul pe care l-am menționat. Ulterior, dacă doriți să-i schimbați coordonatele, lăsați cursorul pe ușă, iar în fereastra corpuri puteți să interveniți la aceste rubrici, stânga sau dreapta, și să-i dați alte coordonate. Iar ulterior cu Enter sau OK se va modifica în conformitate. Sau o altă modalitate este cu click dreapta pe ușă să interveniți la mutare orizontală. Mișcați cursorul și fixați ușa cu un click stânga în punctul dorit. Așadar, sunt două modalități de a modifica ulterior distanța la care vreți să fie fixat elementul. Mă întorc în fereastra corpuri și pentru că vreau să ies din categoria uși interioare, voi apăsa Escape de pe tastatură. Mă voi îndrepta acum la o altă categorie și anume ferestre, având în vedere că vreau să atașez și o fereastră acestui proiect și tot așa, în funcție de categoria la care vreau să mă raportez, deschid de la semnul plus și ulterior îmi aleg modelul. Selecție în continuare și mă apropiu cu cursorul de peretele unde vreau să aplic acest element. În interiorul liniilor întrerupte care s-au creat, facem un click stânga, ne apare fereastra și tot așa, în această etapă în care fereastra încă nu s-a fixat, deci mișc cursorul și se mișcă și elementul, în tabloul în fereastra corpuri pot stabili din stânga sau din dreapta cu exactitate distanța la care vreau ca acest element să fie fixat. Și apoi cu Enter de pe tastatură sau cu OK se va fixa în punctul respectiv. În cazul în care vreți să modificați dimensiunea ferestrei, lăsați cursorul pe acest element și în fereastra corpuri veți interveni la rubrica lungime și veți da o altă dimensiune, iar apoi OK sau Enter. Ulterior, acum voi raporta la categoria corpuri, așadar voi ieși de la ferestre cu Escape de pe tastatură
Mai apăs încă o dată Escape pentru a ieși din categoria materiale construcție și din această categorie uz comun și ulterior mă voi raporta la bucătărie și dulap. Selectez așadar această bibliotecă și ulterior mă voi raporta la corpuri. Atât în cazul corpurilor inferioare, cât și în cazul corpurilor suspendate, recomandăm ca proiectarea acestora să se facă prima dată a corpurilor de pe colț și ulterior să faceți proiectarea celor din partea stângă și dreaptă a acestora. Așadar, voi selecta prima dată corpuri inferioare și ulterior corpuri pe colț. Raportându-mă la categoria dorită, selectez semnul plus și ulterior îmi aleg corpul pe care vreau să îl aplic în proiect. Îl percep aici în partea de jos, în 3D. Dacă aveți privire generală bifată, adică activată, dacă o aveți dezactivată, nu vedeți corpul. Asta este diferența cu această opțiune. Selectați de la butonul selecție și vă apropiați cu cursorul de zona unde vreți să adăugați corpul. Să zicem în acest colț, deci din stânga sus. În interiorul liniilor întrerupte care se creează, facem un click stânga, după care s-a fixat corpul. Mă îndrept în fereastra corpuri, merg înapoi cu butonul Escape de pe tastatură, ies de la corpuri pe colț și mă îndrept ulterior spre o altă categorie, și anume măști chiuvetă. Selectez semnul plus a primei categorii și mi-aleg dimensiunea chiuvetei, adică a corpului cu chiuvetă. Selecție în continuare și mă îndrept cu cursorul de peretele unde vreau să atașez acest corp. Deci peretele acesta din stânga, peretele 1. În interiorul liniilor care s-au creat, fac un click stânga pentru a-mi apărea acest corp și ulterior îl apropiu de cel de pe colț și îl fixez cu încă un click stânga. Mă îndrept din nou în fereastra corpuri și merg un pas înapoi cu Escape de pe tastatură, ieșind de la măști chiuvetă și mă voi îndrepta ulterior la prima categorie, ușă, și ulterior a treia categorie. Selectez semnul plus așadar și aici avem categoria corpurilor inferioare Jolie. Selectez în funcție de dimensiunea pe care vreau să o aibă sau pot să-i dau ulterior alte dimensiuni, atenție, să zicem selectăm de 60, selecție în continuare, iar ulterior îi dau o altă dimensiune dacă vreau să o modific. Mă îndrept cu cursorul așadar din nou de peretele unde vreau să aplic acest corp, în interiorul liniilor întrerupte fac un click stânga, îmi apare corpul și îl fixez de corpul dinainte amplasat cu încă un click stânga. În cazul în care vreau să schimb dimensiunea ulterior, las cursorul pe acest corp, iar în tabloul de control, la rubrica lungime, îi dau altă dimensiune. Și apoi Enter sau OK. Mă întorc cu Escape în fereastra corpuri ca să ies din această categorie ușă și să mă îndrept la categoria cuptoare, spre exemplu. De aici mă voi raporta la a doua categorie, selectez semnul plus și îmi aleg corpul. În continuare, selecție și mă îndrept cu cursorul de peretele unde vreau să aplic acest corp. Peretele 1, în interiorul liniilor întrerupte fac un click stânga pentru a-mi apărea corpul cu cuptor și îl fixez de corpul Jolie cu încă un click stânga. Mă întorc în fereastra corpuri, ies și din categoria cuptoare cu Escape și mă voi raporta acum la o altă categorie, ușă cu sertar. Selectez de la prima categorie pentru că vreau să fie la aceeași aliniere cu restul corpurilor pe care le-am adăugat, adică înălțime 72, deschid de la semnul plus și mi-aleg dimensiunea respectivului corp. Selecție în continuare. Mă îndrept cu cursorul de peretele unde vreau să aplic acest corp, să zicem peretele al doilea, iar în interiorul liniilor întrerupte fac un click stânga. Îmi apare corpul și îl fixez de cel de pe colț cu încă un click stânga. Mă voi îndrepta acum în 3D să vedeți și cealaltă variantă de aplicare a corpurilor. Așadar, selectez 3D și în continuare mă voi raporta la un alt corp de la categoria sertare.
Selectez semnul plus a categoriei pe care vreau să mi-o deschidă și ulterior dimensiunea corpului. Selecție în continuare și aici în 3D mă îndrept cu cursorul tot așa de peretele unde vreau să aplic corpul, făcând un click stânga pe perete. Îmi apare corpul și îl fixez de cel dinainte amplasat cu încă un click stânga. Dacă vreau să mă raportez la o altă categorie și anume nu la corpurile inferioare, ci cele înalte, mai apăs o dată Escape de pe tastatură, să ies de la această categorie și să mă îndrept la o alta. Așadar, corpuri înalte, frigidere. Deschid de la semnul plus categoria și îmi aleg corpul cu deschidere pe dreapta sau pe stânga. Selecție în continuare. Mă îndrept cu cursorul de peretele unde vreau să atașez acest corp. Fac un click stânga pe perete. Îmi apare corpul și îl fixez de sertarul de dinainte amplasat cu încă un click stânga. Dacă vreau să mă raportez la o altă categorie și anume corpuri suspendate, mă voi îndrepta la categoria respectivă și întotdeauna începem cu corpurile de pe colț. Așadar, selectez corpuri pe colț, categoria înălțime, să zicem 72, deci deschid de la semnul plus, îmi aleg dimensiunea corpului respectiv, selecție în continuare și mă îndrept cu cursorul de acea zonă unde vreau să atașez corpul pe colț. Fac un click stânga pe perete, apare corpul și s-a și fixat. Fiind vorba de corp pe colț, se fixează automat. Nu mai e nevoie de încă un click stânga. Mă îndrept din nou în fereastra corpuri, ies cu butonul Escape de la categoria corpuri pe colț, rămân la aceeași categorie corpuri suspendate și voi selecta în continuare un corp cu ușă rabatabilă. Având în vedere că vreau să păstrez aceeași aliniere, mă voi raporta la înălțime 72, deschid de la semnul plus și aleg dimensiunea corpului. Selecție în continuare, mă îndrept cu cursorul de peretele unde vreau să aplic corpul, fac un click stânga pe perete, apare corpul și îl fixez în punctul dorit cu încă un click stânga. Mă întorc în fereastra corpuri și voi selecta acum de la o altă categorie, să zicem ușă cu sticlă, înălțime 72, deschid de la semnul plus și mi-aleg dimensiunea corpului. Selecție în continuare, mă îndrept cu cursorul de peretele unde vreau să aplic corpul, fac un click stânga pe perete, apare corpul și îl fixez în punctul dorit cu încă un click stânga. Dacă vreau să percep care este distanța rămasă liberă între corpul suspendat și corpul înalt, mă îndrept în 2D și las cursorul în acea zonă. Indic, de fapt, zona respectivă și văd că este un spațiu de 70 cm, 700 mm. Mă întorc în 3D și voi avea în vedere să atașez un astfel de corp. Ies din categoria uși cu sticle și mă voi îndrepta la categoria simplă prima, ușă, înălțime 72, deschid de la semnul plus și mi-aleg un corp de 70. Selecție în continuare, mă îndrept cu cursorul de zona unde vreau să-l aplic, fac un click stânga pe perete, iar corpul s-a fixat în acel spațiu. După cum se observă, corpurile au o parte laterală care constituie carcasa acestora. În cazul în care vreți să adăugați părți laterale extra, părți laterale vizibile, după cum mai sunt numite, vă puteți raporta la categoria respectivului corp, spre exemplu, la corpul suspendat de pe colț, trebuie să ne aflăm la corpuri suspendate și ulterior selectăm părți laterale. În funcție de înălțimea pe care o are corpul, selectăm categoria de la semnul plus și apoi unul dintre modelele pe care le avem la dispoziție. Selecție în continuare și ne îndreptăm cu cursorul de acel corp, deci lângă corp, ne îndreptăm cu cursorul și facem un click stânga pe perete. Apare partea laterală și o fixăm cu încă un click stânga. La fel pentru corpul înalt. Ne vom îndrepta la categoria corpuri înalte, părți laterale
și, în funcție de înălțimea corpului, deschidem categoria de la semnul plus și ne alegem unul dintre cele 4 modele. Selecție în continuare. Ne îndreptăm cu cursorul de peretele unde urmează să-l aplicăm, lângă corpul destinat, facem un click stânga pe perete și fixăm partea laterală extra cu încă un click stânga. Pentru corpul inferior ne vom raporta la categoria corpuri inferioare, selectând părți laterale, selectând ulterior, în funcție de înălțimea corpului, categoria de la semnul plus și unul dintre modelele pe care le avem la dispoziție. Selecție și mă îndrept cu cursorul lângă corpul respectiv. Fac un click stânga pe perete, îmi apare partea laterală și o fixăm cu încă un click stânga pe corp. În cazul în care vreți să adăugați hotă deasupra acestei plite, spun plită și nu cuptor, pentru că plita se poate adăuga și pe un corp care are ușă sau sertar. Așadar, de aceea am menționat sub această formă, ca să aveți în vedere și acest detaliu. Dacă doriți să aplicați așadar hota, este de preferat să vă luați peretele respectiv, să luați un punct de referință, să-l vedeți frontal, așadar las cursorul pe perete și aleg să-l văd frontal de la acest buton și în continuare de la fereastra corpuri vom selecta de la categoria corpuri suspendate, avem mai multe opțiuni. Și anume, adică 2. Sunt opțiunile pentru hotele incorporabile, de unde deschideți de la semnul plus și vedeți modelele. O altă categorie, tot la corpuri suspendate, la sfârșitul listei, sunt hotele clasice. Deschideți de la semnul plus pentru a selecta modelul și a-l percepe aici în partea de jos. Iar în ceea ce privește hotele metalice, ne vom raporta la aparate electrocasnice, deci am ieșit cu butonul Escape de la toate categoriile, de la corpuri, și ne îndreptăm la aparate electrocasnice pentru a selecta hotele metalice. Acestea sunt grupate pe categorii în funcție de lățimea corpului. Acest corp, dacă nu ne aducem aminte ce dimensiune are, putem lăsa cursorul pe el și să-i vedem coordonatele aici, deci 90. Așadar, ne vom raporta la categoria 90, deschidem de la semnul plus și ulterior vă alegeți modelul dorit, selectându-l și apoi de la butonul selecție, cu cursorul pe perete, veți face un click stânga și ulterior vedeți că sunt din nou cerculețele colorate prezente în proiect. Este foarte important ca acest buton pe care îl întâlniți la fereastra Proiectare să-l aveți activat. Butonul se numește Prezentarea modurilor de întrebuințare. Așadar, dacă acest buton este activat și toate opțiunile pe care le are, selectând săgeata din dreapta, bifate, deci toate opțiunile sunt bifate, vă sunt activate automat toate indicatoarele sau markerii care vă ajută în amplasarea diferitelor elemente, precum și această hotă. Se observă așadar că punctul în care se termină plita este marcat cu indicatorul roșu. Așadar, dacă îl voi selecta, hota se va aplica exact la alinierea plitei. Voi reveni să văd în întregime proiectul de la acest buton, perspectivă, și la fel ca și în cazul unei proiectări automate, putem să vedem schimbarea corpurilor sau a culorilor, texturilor și a materialelor din proiect. Nu uităm de această opțiune pe care am selectat-o de la aceste săgeți. Deci aceste 2 indicatoare ne permite să vedem din unghiul dorit, selectându-le cu click stânga continuu și mișcând cursorul, sau cu cursorul în proiect, apăsăm click stânga continuu și mișcăm cursorul,
și cu ajutorul rotiței de pe cursor ne apropiem sau ne îndepărtăm de o anumită zonă. Așadar, de la fereastra Articole compatibile, nu uităm de opțiunea de a modifica anumite proiecte ulterior. Deci, în loc să stați să ștergeți unul și să-l înlocuiți, puteți lăsa cursorul pe corpul dorit, iar ulterior să-l modificați cu un altul. Cele hașurate sunt, spre exemplu, cele cu vitrină, dar cu aluminiu de jur împrejur. La fel și pentru chiuvetă, deci la fel cum ați văzut adineaori. Acum, în cazul în care vreți să ștergeți un corp, vă puteți raporta la fereastra Corpuri, lăsați cursorul pe corpul pe care vreți să-l ștergeți, îi dați ștergere de la acest buton și în locul acestuia puteți atașa două corpuri. Mergem așadar la categoria Corpuri, corpuri inferioare și să zicem vrem un sertar. Deschid categoria de la semnul plus, îmi aleg un sertar de 60, selecție în continuare, mă îndrept cu cursorul de acea zonă unde vreau să adaug corpul, fac un click stânga pe perete, apare sertarul, îl fixez în zona dorită cu încă un click stânga, iar ulterior mai îmi aleg încă un corp, căruia dacă nu știu dimensiunea care trebuie să o aibă, deci nu știu distanța rămasă liberă între corpul inferior și corpul înalt, mă îndrept în 2D și las cursorul în acea zonă și îmi specifică distanța de 60. Și aici este menționată, dar și dacă lăsați cursorul în acea zonă. Mă întorc în 3D, dacă vreau să continui aplicarea corpurilor în 3D și nu în plan, și voi selecta categoria dorită, înălțime 72, deschide la semnul plus și mi-aleg corp de 60 cu deschidere pe dreapta sau pe stânga, selecție în continuare și mă îndrept cu cursorul de acea zonă, făcând un click stânga pe perete. Corpul se fixează automat. La fel ca și la proiectarea automată, putem interveni în fereastra Materiale și să schimbăm culorile destinate fronturilor, a blatului de lucru și a diferitelor texturi sau chiar a materialului de construcție, culori, texturi așadar, în funcție de ce își dorește fiecare.